Deci, Ionuțule, dintr-una într-alta am intrat și într-un challenge la Viral House și acum trebuie să mergem legați de mâini să găsim piscina care este pe unul dintre acoperișuri, dar nimeni nu știe unde și nu avem voie să folosim nici liftul. Primii care ajung acolo, ce? Practic, eu câștig un punct și la final eu... Deci te ajut pe tine big dacă e. Da. Bine, faci și tu ceva parte la sfârșit. Dai seama, știi ce zic? Mă facturez la final. Da. Pare este, ne gândeam că n-are cum să fie pe aici, pentru că pare destul de joasă clădirea și cine ar face piscina pe una dintre cele mai joase clădiri. Gata, Ionuțule, vedem. Dacă ne ajută Dumnezeu, câștigăm. Bă, noi am dat ce am avut cel mai bun din noi. De-aia stăteam aici și ne uitam la toată. Asta e, nu ne-a ieșit. El este cel care ne-a luat-o în față. Nu, n-am câștigat eu. Eu am fost doar în față. Ne-ai luat-o în față, mă. N-a câștigat, mă, nici el. Tocmai de asta vi-l arătam, că dacă era să câștige, nu vi-l arătam, ești nebun. De tare, mă, ești nebun la cap. Deci am înțeles despre ce este vorba. Nu s-a filmat Squid Game aici. Squid Game și-a inspirat un platou de la unul dintre episoade din această casă.